E vorba de flow, să vii cu ceva nou. Ca MC la microfon trebuie să faci mare show. Fii subiectiv, lipește-te frumos pe un negativ. Ești super tonic obiectiv, te duce la superlativ. Apar pe sticlă, te vede lumea, te văd toți băieții. Ai microfonul în față, nu vorbi ca nătăfleții. Nu e marfă de la turci, e marfă hip-hop. Ai grijă să nu te încurci, să reprezinți neadecvat. Exact! Fiecare o face cum știe ce scrie. Grafuri, beatbox, chiar sună meserie. Ești beton, armat până în dinți, fă ce simți. Vorbele tale trebuie clar să deschidă minți. Bine v-am regăsit la un nou episod Marfă. Săptămâna aceasta am invitat doi oameni cu stiluri diferite. Este vorba de veteranul Jay, un MC pe care cei din generația veche îl știu ca MC de battle, și pe Cristiz. Salut! Salut! Pe care bănuiesc că îl știți eu îl știu din colaborarea cu Pretor și Mr. Levy și bineînțeles a mai avut el o piesă cu Mr. Levy, dacă nu mă înșel, nu? Diferite, da, cu Mr. Levy, am mai avut cu Deliric, Lasă-mă să respir. Mai am așa piese cu Pavel Stratran, Trebuie să iasă. Uite, eu vreau să știu, eu și bineînțeles cei care se uită la noi, sunt sigur, de cât timp faci treaba asta? Vrem să știm. Am 5 ani la activ, de pe la 14 ani m-am apucat să scriam versuri așa. Am zis, bă, hai să le pun pe beat să văd cum sună. Erau Cojones Records din Vaslui, o trupă de la noi, cred că ai auzit de Jehova. Nu știu, au făcut ei ceva concerte, Rans, Paraziții. Și am văzut și zic, mă, pot să fac și eu, îmi place, vreau să încerc. Și am început cu hip-hop-ul, cântam hip-hop. Acum m-am dus mai mult pe reggae, pe R&B, îl simt mult mai mult, sincer. Ascult hip-hop, dar nu-l mai fac. Eu cred că tu vrei să faci ceva bani din treaba asta, nu? Nu m-am gândit niciodată la bani, sincer. Nu te întreb pentru că R&B, partea asta mai comercială, știm cu toții că aduce și un profit. Aduce profit dacă muncești și ai ambiție și ești perseverent și nu te lași. Că profitul nu vine, te apuci de R&B, reggae, gata, cur bani. Hai să luăm banii din cer, nu, în niciun caz. Trebuie să muncești, să tragi tare, să faci tot felul de relații, să cunoști lume. Singur nu poți. Na, am înțeles. Eventual să-ți iei un label, o casă de discuri, ceva de singur. Nu știu dacă mai funcționează treaba cu casele de discuri. Tu ce mai ești, Jay? Ce zici de casele de discuri, apropo? Casele de discuri, da. Primul rând, bună seara, bună ziua și așa mai departe. Foarte greu în primul rând în ziua de astăzi să mai intrare la o casă de discuri. Înainte era un pic... Crezi că mai e necesar? Într-o oarecare măsură, da. Adică depinde unde te plasezi, ca și brand, ca și... Poți să o faci singur, există posibilitatea să o faci independent, există atâtea exemple la noi în țară care au reușit, dar în același timp, dacă nu ești un brand și îți dorești să ajungi, nu știu, radio, TV și așa mai departe, da, poți apela la o casă de discuri care să te propulseze direct acolo. Da. Uite, eu vreau să aflu de la tine ce pregătești tu în viitor apropiat. Am observat că ai mai scos, am ascultat o piesă cu WhatsApp, cu Angeles, n-ai stat deloc. E adevărat că le-ai lansat în mediul online mai mult. Ce pregătești? Piesele astea despre care ai spus fac parte din albumul meu Viața mea, se numește, care în mare este vorba doar despre viața mea din perioada care a trecut și ce va urma de aici încolo. Și nu pot să spun ce colaborări am așa niște idei, dar încă nu sunt finalizate, ca să spun, și nu am cum să mă exprim, dar urmează un album, aproximativ 15 piese vreau să fie. Majoritatea dintre ele sunt lucrate, dar trebuie făcute, finalizate aduse la stadiu final. Din păcate, timpul durează mult mai mult decât am estimat eu inițial că va dura și timpul nu prea ne permite în ziua de astăzi. Nefiind artiști consacrați, nu facem bani din asta și în concluzie, alergăm după bani ca să putem face asta. Uite, vreau să te întreb, de ce așa târziu un material? Pentru că tu ai ceva ani în spate, de când te-ai apucat, știm cu toții că ai fost, cum am zis și pe introducere, MC de battle-uri și au trecut ceva ani de atunci. Trebuia să ai, cred că, cel puțin 2 albume până acum. Da. Ăsta e un subiect mai delicat pentru mine. Eu, fix în perioada respectivă în care și participam la battle-uri și așa mai departe, am avut un material lucrat, un album întreg, cu niște colaborări cu Arsură, Mugurel, Grasul de la Sarcastic, Ibu,
Și din păcate nu am mai putut să lansez datorită, bine, am încercat, am dat drumul la vreo 2 sau 3 piese pe net, dar n-am putut să lansez pentru că am apelat și eu la niște păreri de la niște oameni mai suspuși, ca să spun așa, știi? Niște artiști consacrați, artiști mari și am apelat la niște păreri și nu era, din punct de vedere tehnic și calitativ, mă refer din punct de vedere al înregistrării și din punctul meu de vedere al interpretării, nu era ceea ce trebuie să fie. Iar eu nu am vrut să ies cu un așa material, nu știu, eu sunt foarte autocritic, chiar dacă nu mi-observ întotdeauna la prima vedere greșelile, pentru că, și voi știți, faci o piesă, o știi pe de rost, ai impresia că e cum trebuie. Poate după o perioadă îți dai seama de greșeli și ce mai departe. Dar într-adevăr, punctându-mi se acele greșeli, am refuzat să-i mai dau drum, știi, am refuzat să-l fac public. Pe urmă a urmat o perioadă care, în toată perioada asta eu am lucrat la piese, deci cred că am până la activ, nu știu, ajung la 100 de piese, dacă mă întrebi, nu neapărat toate terminate, știi? Unele e doar o strofă, unele sunt cu totul, la unele lipsește refrenul, dar n-am putut să-i dau drumul la nimic, tocmai din motivul ăsta, pentru că mereu m-am lovit de aceeași problemă, lumea nu era mulțumită de interpretarea mea. Și cât am putut eu de mult, dar am încercat să nu dau drumul, pentru că, să-mi scuzați dacă nu par modest, dar eu am încredere foarte mare în muzica pe care o fac. Fac chestia asta de vreo 15 ani. Absolut toate feedback-urile pe care le-am primit până acum au fost super pozitive din ce ține de instrumentalele pe care le fac și de versurile pe care le fac și de flow pe care îl pun pe piesă. Singura variabilă care nu iese e chestia cu interpretare, știi? Și de asta am preferat să, cel puțin la vremea respectivă, am preferat să nu dau drumul la acele materiale pentru a nu crea o impresie negativă a lumii asupra mea doar din cauza asta. Mai mult de atâta, încă am acea problemă, dar lucrez în continuu la ea. Sincer, am avut o perioadă destul de lunguță în care am făcut doar muzică ca și compoziție și ca și producție, dar nu am mai înregistrat nimic. Și în concluzie nici n-am încercat să fac ceva public, dar de ceva vreme am considerat că trebuie să dau drumul neapărat la un album, chiar dacă încă nu sunt pregătit la nivelul la care mă aștept eu să fiu pregătit. Repet, ca și interpretare, trebuie să dau drumul la material și poate pe măsură ce, nu știu, muncesc și aud și feedback-ul oamenilor din jur la o scară mai largă și așa mai departe, pot să-mi îndrept și să ajung în punctul în care vreau să ajung. Te-ai gândit că generațiile de ascultători se schimbă de la an la an, din 2 în 2 ani? Am observat că sunt alte generații și dacă nu le dai în permanență ceva, te uită ascultătorii și spectatorii care, bineînțeles, se uită la noi. Asta e valabil și în cazul emisiunilor. Da, sunt total de acord și sincer realizez că publicul pe care l-ați pomenit voi de acum, nu știu, 8, 7, 9, nici nu mai știu câți ani au trecut de atunci, sunt sigur că majoritatea nici nu mă mai știu sau dacă mă mai știu, nu știu cum să ajungă la materialele pe care le fac în momentul ăsta. E clar că s-a creat un spațiu destul de mare între noi, dar nu ai ce să faci, asta s-a întâmplat, cel puțin în cazul meu, iar de acum încolo, într-adevăr, trebuie să fac în așa fel încât să-i țin în continuu la curent. Acest număr care e, nu știu dacă e mic sau mare sau cum o fi, trebuie în continuu să-i țin la curent și în continuu să încerc să ajung la cât mai mulți, înțelegi? Că ce ține vorba despre faptul că publicul se schimbă, nu doar că se schimbă publicul, ci se schimbă tot trendul. Și nu doar că trebuie să vii cu materiale la ei, trebuie să vii cu materiale fresh la ei. Pentru că Statele Unite trebuie să recunoaștem că de acolo ne ghidăm toți, de acolo a plecat șmecheria, de acolo facem și noi. Uite, din același motiv te întrerup, l-am și invitat pe Cristis pentru că ți-am zis, vine din generația asta mai nouă și aduce, dacă o să vă uitați pe internet la videoclipurile lui, o să vedeți că vine, parcă e puțin diferit față de ce făceam noi înainte, de asta zic. Da, e foarte adevărat. Eu am un noroc, ca să spun așa, din punctul meu de vedere, nu știu, e părerea mea despre mine, ca să zic așa. Mie îmi place foarte mult ce e nou și ce e fresh și întotdeauna mie îmi place muzica de mor. Știi și tu foarte bine, am fost și DJ atâta timp. Unul dintre motive a fost tocmai ca să pot să promovez ce e nou și ce e fresh, pentru că mie îmi place de mor, știi? Și norocul meu față de unii artiști care au rămas într-o anumită era lor și au rămas cu stilul lor și n-au vrut să se adapteze, să meargă mai departe,
Eu am noroc că mie îmi place ce e fresh și eu în continuu încerc să vin fix cu ce... Exact. Să mă adaptez trendului care este în momentul respectiv, știi? Pentru că îmi place, nu că încerc eu să, nu știu, să mulțumesc pe cineva sau să o fac că așa cere lumea sau mă știu. A mie îmi place, adică, nu știu, eu, spre exemplu, îl ascult pe Jay-Z, ascultați Jay-Z sau cel puțin ați ascultat la viața voastră. Eu omor pe omul ăla tocmai din motivul ăsta, da? Se inventează. La fiecare album el este fresh, el e nou, el dă tripul, el nu neapărat că îl dă el, dar sigur e acolo între ei. Și mi-mi place foarte mult și sincer aceeași chestie încerc și eu să fac, nu știu dacă mi iese, nu că încerc să-l urmăresc pe el sau așa mai departe, dar simt că e cam aceeași idee, știi? Îmi plac beat-urile astea noi, îmi place trap-ul de mor, chiar dacă la noi încă nu reușește cineva să iasă în față cu el, știi? Adică asta zic, încercam să-ți argumentez faptul că, da, într-adevăr, oamenii se schimbă, dar se schimbă și trendul și părerea mea sinceră e că dacă vrei într-adevăr să fii un artist care să fii consecvent, nu știu, one hit wonder sau 2-3 albume și la revedere, trebuie să te schimbi cu trendul. Și trebuie să simți că te schimbi cu trendul. Părerea mea. Ne întoarcem la noul trend. Vreau să vorbim puțin de ce părere ai tu de treaba asta, că vorbeam de publicul, că se schimbă. Nu știu, eu îți spun că ca privitor de pe margine, eu am observat că la 2-3 ani vine altă generație din urmă și ascultă total altceva, alte gusturi. Tu ce părere ai? Ce să zic, trebuie să le dai mereu muzică nouă, trebuie să-i ții mereu în priză, altfel îi pierzi. Îți zic din proprie experiență, de la drumuri diferite, unde am ajuns la 300.000 de vizualizări, dacă scot acum o piesă pe canal, maxim 50.000, 60.000, că n-am mai scos. Nu pot. Sunt adeptul a puțin și bun, știi? Când fac texte, mă trezesc a doua zi dimineață fresh, mă uit, dacă îmi place îl salvez, dacă nu. Trebuie să ții mereu în priză publicul și eu nu pot. Ori scot ceva bun, ori nu mai scot deloc. Asta e părerea mea și pe asta mizez și merg. Din câte știu eu, nu ești singur. Cine te susține și te ajută pe treaba asta? Bănuiesc că ai o echipă în spate cu care lucrezi. Da, casa de discuri, că vreau să vă zic că, da, sunt la Voices Media, chiar sunt prietenii mei, mă ajută foarte mult cu promovarea. Dacă am o piesă și le place și vreau să fac cu cineva anume, trimite artistului respectiv, dacă îi place, acceptă și el. Îmi caută concerte, au început să se miște treaba. Chiar recent Bogdan a semnat un parteneriat cu Cat Music. Sper să reușim să facem ceva. Și colaborarea de care am auzit eu, am înțeles că o să ai o piesă cu Pavel Stratan. De fapt a înregistrat, urmează să apară, nu? Am înregistrat, am mixat, facem acum ultimele detalii. Vrem să filmăm și un clip la Cetatea Neamțului cu costume populare, cu... Da, piesa e o... Întoarceți la origini, să înțeleg. La origini, Moldova Forever. Piesa e combinație hip-hop populară, instrumentalul s-a ocupat Doru din Huș, sigur n-ai auzit de el, un prieten de-al meu din Huș. Și la versuri m-a ajutat un amic, Aftimescu, Afti. Nu știu dacă ai auzit de el, e foarte tare omul. E foarte tare, să-l căutați, Afti, Culoare, căutați piesa, foarte fain. Și că vorbeam de colaborările astea, vreau să te întreb, cu ce vii tu nou față de MC care sunt deja în treaba asta? Ce aduci nou? Mă refer la stilul pe care îl ai tu. E puțin mai cântat, nu-i rap, cuvinte. Folosesc mai multe flow-uri, nu știu ce să zic, nou. Nu știu, poate gândurile pozitive din piesă influențează foarte mult și face publicul să mă asculte sau... Tu ai avut ceva de învățat de la Mr. Levy? Eu când te-am văzut prima oară am crezut că ești fratele lui Mr. Levy, recunosc. Ai tras deja 2 piese cu el, dacă nu mă înșel. Ai avut ceva de învățat de la omul ăsta? Eu unul am avut. Am colaborat cu mulți ani în urmă. Mr. Levy, my brother from another mother. El mi-a întins prima mână și mulțumesc mereu o să fie aici. Pace, Levy. Am avut foarte multe de învățat. Sincer, m-a ajutat mult și mai ales cu versurile. A zis să nu păstrezi mereu aceeași linie, știi? Tu vrei să scrii pozitiv, să fii optimist, nu păstra aceeași linie, să ajungi să-ți repeți rimele și... Foarte multe sfaturi, nu? Omul e foarte tare, ce să zic. O dăm cu pace pentru Levy. Jay, uite, vreau să te întreb, ce te deranjează pe tine în showbiz-ul ăsta sau în mica industrie a rap-ului?
bănuiesc că e ceva care te deranjează, că pe toți ne deranjează. Nu să spun drept, nu pot să spun că am ceva care mă deranjează. Știu că te miră, dar eu nu prea, adică nu pot să, nu știu din ce punct de vedere mă întrebi, poate din cauza... Te-am întrebat la modul pentru că știm cu toți, în viața unui artist intervin tot felul de piedici de care să lovesc și la asta m-am referit când am zis. Eu personal cred, sincer spun, cred că totul depinde de mine. Înțelegi? Și aici n-are ce să... Adică piedici sunt mereu în viață. Tu, ca și om, trebuie să fii destul de ambițios și... Adică mi s-ar părea prea simplă și prea stupidă, scuză-mi expresia, viața, dacă, hei, m-am apucat de cântat și mâine gata, știi? Adică e clar că dacă iubești ceva, cel puțin așa văd eu lucrurile, dacă iubești ceva destul de mult, trebuie să muncești mult pentru acel lucru și să încerci să depășești acele obstacole. Piedici sunt peste tot în viață, în orice fel de job, în orice fel de mediu ai fi, nu știu, chiar și prieteni și orice, mereu există probleme pe care trebuie să înveți cum să le depășești, da? Așa ca și... Da, nu e cum ar fi trebuit să fie, dacă stăm să o luăm la bază. Nu e cum ar fi trebuit să fie. Da, toți ar trebui să se ajute între ei. Ești rapper, facem parte în aceeași lume. Pe tine te cunosc de 1.000.000 de ani. Hai să recunosc. Fiecare cu brigada lui, sincer. Aia e faza. Și e oarecum normal, adică, sincer, dacă vine un prieten de-al unui prieten, ca să o luăm așa la tine astăzi și spune, bă, vreau și eu să fac emisiune TV. Tu ce zici? Da, mă, frate, hai, vină cu să faci. M-aș bucura să vină să-mi ceară sfatul sau o mică îndrumare. Cu mare plăcere. Nu. Eu cel puțin, sincer vorbind, întotdeauna când am apelat la cineva am primit aceste sfaturi și aceste îndrumări la nivelul la care a fost nevoie, știi? Chiar sunt sigur că am niște uși deschise care mi-au și fost spuse atâta timp cât eu voi fi pregătit să intru pe acea ușă, înțelegi? Și de asta spun că obstacole mereu intervin, nu știu, da, într-adevăr sunt unii care trag doar pentru ei și care nu vor să lase pe nimeni, țin ușa închisă și așa mai departe, dar vor să rămână ei în lumea lor, știi? Uite, vreau să te întreb că vorbeam mai devreme cu Cristis de echipa care se află în spate. Tu faci singur tot? Cu cine lucrezi? Bănuiesc că măcar mail-urile te ajută cineva, trebuie să fie cineva acolo. Nu, o să râzi, dar din păcate, momentan fac totul singur. Deci am încercat... Cum așa? Eu știu că te mai ajută cineva. Da, am uitat să precizez că în momentul ăsta am pe cineva care mă ajută pe partea de PR, da. E o fată, Tami, care de câteva luni, 2-3 luni, ceva de genul ăsta. Mersi, Tami. Te pupăm, Tami, Alexandra. Da. Colaborează și cu noi, de asta trebuia menționat. Am înțeles, da, scuze greșeala mea că nu mi-am dat seama din prima. Credeam că te referi așa la, nu știu, producție, promovare, whatever, știi? Da, este singura persoană care mă ajută în momentul ăsta. Te întreb pentru că afară există un întreg staff, știm cu toții. Bănuiesc că și pe Cristis l ajută, are un producător cu care lucrează, un manager care îl îndrumă. De-aia zic, la noi nu prea se face treaba asta. Artistul își face instrumentalul, artistul trage vocile, artistul își filmează clipul. Într-adevăr, dacă, după cum ai spus și tu, normal ar fi ca toată treaba. Normal ar fi banal. Normal ar fi ca toată treaba asta să fie făcută de o echipă, nu de o anumită persoană sau măcar de mai mulți oameni care trag pentru aceeași căruță. Din păcate e foarte greu să creezi o echipă și în același timp e și dificil să intri în echipa altora, asta e clar. Posibilități există întotdeauna, sunt sigur că oamenii talentați și care sunt ok vor avea intrări prin anumite locuri, știi? Dar eu, că tot m-ai întrebat, inițial înțelesesem dacă, nu știu, eu mă ocup de promovarea mea sau whatever. Ideea e că, într-adevăr, o am pe Tami care mă ajută de câteva luni de zile. Mai mult de atâta l-am și pe Span, ca și producător, mi-a făcut mai mult de jumătate de album instrumentale, un băiat foarte talentat, Peace Out. Și, sincer, oamenii cu care colaborez, WhatsApp, Angeles, Ștefan Lăutaru, cu care am piese, știi, și ei, pot să zic, au ajutat la materialul meu și la imaginea mea, ca să zic așa. Dar, într-adevăr, la bază, cam eu mă ocup, înțelegi, de tot brandul meu, ca să spun așa. Ajutoarele sunt și ele cât se poate la nivelul actual. Într-adevăr, sunt niște echipe pe la noi pe aici, cum sunt băieții de la Okapi face, sau HaHa, sau Demoga Music, sau așa mai departe, care și-au format, într-adevăr, o mică echipă, întreg staff, da, și sunt foarte uniți. Da, care au un manager, au un om care se ocupă, nu știu, de
magazinele lor online de haine, au producători, au atâția artiști, textieri care toți trag la aceeași căruță, știi? Într-adevăr, într-un așa mediu, mi se pare cam greu să dai greș, știi? Mai ales că sunt toți la un anumit nivel. Înțelegi ce vreau să zic? Uite știi ce aș vrea eu să văd de la tine? Un videoclip. Că tot vorbeam de imagine și de asta. În ziua de azi eu sunt sigur că contează foarte mult imaginea. Cristi spune mare accent pe treaba asta, având o serie de videoclipuri. Tu, de ce nu ai un clip al tău? Bani. Ți-am spus, eu sunt foarte autocritic cu materialele pe care le fac. Deci cât de mult când îmi spun că nu... Ți-am explicat, eu nu am foarte mulți oameni care să mă ajute. Am încercat să colaborez cu foarte mulți oameni, știi, dar fiecare cu timpul lui, cu whatever. Și uite, spre exemplu, eu nu pot să dau drumul la o piesă, deci am fost blocat cu anumite piese din cauza la Mix și Master. Pe mine dacă îmi trimiți acum la, nu știu, cu Tăriță care e un prieten de-al tău și a făcut niște Mix și Master, eu nu pot să fac acolo, înțelegi? Eu vreau foarte multă calitate, chiar poate că eu în momentul ăsta, după cum spun alții, interpretarea mea sau whatever, nu sunt la nivelul ăla, dar eu, restul, vreau să fie perfect, înțelegi? Și de asta, un Mix și Master te costă, am făcut niște Mix și Master pe afară, din state, înțelegi? Am încercat să fac tot ce am putut pentru a da un material cât mai bun. Nu am reușit să scot un clip pentru că, asta m-ai întrebat. Eu dacă scot un clip vreau să fie un clip foarte tare, înțelegi? Ca să fac un clip foarte tare nu am cunoștințe, sincer, în domeniu, da? Chiar nu am. Va trebui să apelez la, nu știu, printr-o relație a unei relații care îmi va cere o sumă de bani, care eu cred că este destul de semnificativă. Trebuie să puși niște bani deoparte pentru a face un clip, da? Înțeles. Vreau să vorbim în încheiere, pentru că nu putem să ne întindem, chiar dacă pe internet lumea nu mai are răbdare să se uite atâta la noi. Vreau în încheiere să spuneți fiecare cam ce urmează să scoateți în viitorul apropiat, material, concerte. Da, stați geană pe YouTube în primul rând și pe Facebook. Singurele modalități de promovare. Mă uitam chiar la Analytics, pe Facebook, frate, o grămadă de vizualizări se fac, serios. Ce o să facă, nu o să se impună plata cu Facebook ăsta. Se fac vizualizări pe Facebook? Da, foarte multe. Știi că ai la YouTube Analytics-ul și îți arată de unde ai luat cele mai multe vizualizări. La mine e topul Facebook, nu știu cum se întâmplă, dar... Da, înseamnă că ai foarte mulți fani pe Facebook. Da, cred că cu toții avem, dar nu mi se pare normal. Lumea stă în continuu pe Facebook, acolo, hai să vedem ce se întâmplă. Da, ce să le zic, ascultați muzică bună și fiți cu Hip Hop Live aici. Marfă Hip Hop, nebunie. Hip Hop Live, marfă Hip Hop. Da. Da, tu? Ce le transmiți oamenilor și bineînțeles ce urmează să scoți? Că... Da, momentan tot pe YouTube și pe Facebook o să ne vedem, n-avem de ales. Dorința mea e să reușesc să ating TV-ul și radio. Spun sincer, chiar lucrez la niște piese în momentul ăsta care sunt puțin mai... Da, puțin mai comercial spre popi și așa, înțelegi? Da, și mi-mi plac foarte mult. Da. Uite, chiar am văzut în ultima perioadă Rashid a scos cu Gabriel Cotabiță și alții care au făcut colaborări cu artiștii pop. Văd că curentul ăsta se duce spre aria asta la altă. Știi care e ideea? Eu nu le văd ca niște piese pop, înțelegi? E ceva nou. E un pop hip-hop, ca să zic, din punctul meu de vedere, știi? Adică sunt niște versuri hip-hop foarte inteligente, cu niște drume, da, cu niște metafore și așa mai departe, cu un flow mișto, pe niște instrumentale puțin mai dansabile. Ce e rău în asta, știi? Adică mie mi se pare ok, din punctul meu de vedere. Băi, nici eu n-am nimic împotrivă, dar am văzut comentariile de pe internet. Sunt foarte mulți oameni care comentează, nu sunt open mind spre, nu știu, spre evoluția muzicii. Deci ce vreau să vă zic, trebuie să fim mai deschiși, să ascultăm muzică, nu știu, nouă, de toate genurile. Băieți, eu vă mulțumesc mult că ați venit la Marfă Hip Hop și că mi-ați acordat acest interviu. Vă urez succes, iar voi nu uitați, intrați pe paginile de artiști, la ambii artiști și să fiți la curent cu tot ce se întâmplă. Și nu uitați de Marfă Hip Hop, care vă ține conectați la tot ce se întâmplă.
Bună seara și bine v-am găsit. A venit timpul să mă prezint. Sunt un tip care de la un timp încep să mă excit când dau la proști cu flit. Uimit, sunt deplasat, ciudat. Iubita ta mai zicea că-s grav, visa cu ard, apoi că dispar, că dacă ea e o stricată trebuie să o repar. Clar, par mai matur decât sunt, o minte de 13 ani într-un corp de adult și n-ascult că aud mult prea mult nimic. Când eu luptam să urc, tu doar ai primit. Dar sunt diferit, eu dădeam din cap pe mafia. Tu ca un tâmpit, erai mare fan Valahia. Tu cu rafia, eu cu ghiozdanu. Am rămas neschimbat cam de când băteam Maidanu. Lasă-mă să respir, e meritul meu pentru fituri, nu mă n-am dat un leu. 100% munca mea, dai dume la lume, schimb placa. Da, ești rușine, apropo, pa, n-ai treabă cu mine. Da, ești rușine, nu, n-am treabă cu tine.